Consilierii județeni s-au reunit în cadrul ședinței ordinare din luna martie. Dezbaterea forului județean a vizat 14 proiecte de hotărâre, printre care organizarea comisiilor de specialitate ale Consiliului Județean Ialomița pe principalele domenii de activitate, aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli al Spitalului Județean de Urgență Slobozia pe anul 2016, aprobarea organigramei și statului de funcție ale Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului Ialomița, precum și ale Spitalului Județean de Urgență Slobozia, sau proiectul de hotărâre privind numirea reprezentanților județului Ialomița în adunarea generală a acționarilor a Societății Comerciale Drumuri și Poduri S.A. Ialomița și aprobarea mandatului acestora. Deschidem ordinea ședinței noastre de astăzi cu două proiecte de hotărâre similare, care au un caracter constatator, și anume proiect de hotărâre, primul dintre ele, vizează încetarea de drept înainte de expirarea duratei normale a mandatului de consilier județean al domnului Dan Miclea, ca urmare a demisiei domniei sale depuse în data de 29 februarie 2016. Proiectul de hotărâre propune constatarea încetării de drept a mandatului ca urmare a demisiei și totodată declararea ca vacant a locului de consilier județean respectiv. Ce scuze, am omis să supun votului dumneavoastră ordinea de zi a acestei ședințe. Cine este pentru? Împotriva, abțineri, cu 27 de voturi pentru s-a votat această ordine de zi. Așa cum v-a spus domnul secretar, domnul consilier județean Miclea Dan și-a dat demisia înainte de expirarea termenului pentru acest mandat de consilier județean. Luăm act de acest lucru și proiect de hotărâre a trecut. Domnul secretar, vă rog. Da, adaug doar faptul că demisia este actul unilateral de voință, nu se modifică, fiecare vă consideră cum consideră necesar, așa procedează. Un proiect de hotărâre absolut similar propune plenului încetarea de drept înainte de expirarea duratei normale a mandatului de consilier județean a domnului Nicolae Sitaru, fost consilier județean din partea Alianței pentru Ialomița, din partea Partidului Democrat Liberal. Demisia domnului sale a fost înregistrată în data de 1 martie 2016 și, ca să răspund domnului avocat Ionescu, sunt invocate motive personale pentru demisia din această funcție. Da, este un proiect de hotărâre similar celui prezentat anterior. Nu am nimic de adăugat în plus. Dacă dumneavoastră aveți ceva de obiecții sau nelămuriri. Dacă nu spun votul dumneavoastră acest proiect de hotărâre, cine este pentru, împotrivă, abțineri, cu 27 de voturi pentru acest proiect de hotărâre a trecut. Vă rog, domnul secretar, următorul proiect de hotărâre. A treilea proiect de hotărâre este unul corolat primului proiect de hotărâre, luând act plenul Consiliului Județean de demisia domnului consilier județean Dan Miclea și de vacantarea postului de consilier județean al dânsului, se propune validarea următorului supleant înscris în lista electorală a Uniunii Social-Liberale, pe care s-a candidat la momentul 2012. Este vorba despre domnul Tudor George și se propune plenului validarea mandatului acestuia din partea Partidului Social-Democrat Ialomița. Este anexat proiectului de hotărâre o comunicare din partea conducerii organizației județene a PSD Ialomița, în care se specifică faptul că domnul Tudor George la acest moment este în continuare membru al Partidului Social Democrat, din partea căruia a candidat pe listele USR în 2012. Da, domnul Tudor George este prezent astăzi aici, cu 27 de voturi pentru acest proiect de hotărâre a trecut. Domnul Tudor George, te rugăm să depui jurământul de consilier județean. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ce se spune puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor județului Ialomița. Așa să mă ajute Dumnezeu. Propunem un proiect de hotărâre privind modificarea hotărârii 33 din 2012 privind organizarea comisiilor de specialitate ale Consiliului Județean Ialomița pe principalele domenii de activitate. Întrucât făcut precedentul consilier județean domnul Dan Miclea facea parte din Comisia de Muncă, Sănătate, Asistență Socială și Familie și acolo s-a vacantat postul, domnul George Tudor este propus să facă parte din această comisie, alături de domnul Momul Ion, care este președintele comisiei, doamna Elena Contruz, domnul Aurel Vasilache, Matei Gică, Andriescu Adrian și domnul Florea Romeo. Practic, Comisia pentru Muncă, Sănătate, Asistență Socială și Familie fiind formată din 7 membri, Dan Miclea fiind membru al acestei comisii, demisionând, s-a vacantat această calitate de membru, urmând ca Tudor George să ia locul acestuia. Dacă aveți aici
ceva în claritate. Dacă nu spun votul dumneavoastră acest proiect de hotărâre, cine este pentru? Împotrivă, abțineri, cu 28 de voturi pentru acest proiect de hotărâre al trecut. Domnul secretar, vă rog. Practic, ultima hotărâre cu caracter organizatorii de ordinea ședinței de astăzi propune în completarea Comisiei de Validare a Consiliului Județean Ialomița. De asemenea, domnul Dan Miclea, a fost consilier județean, facea parte din această comisie de validare care se alege la începutul mandatului și este valabilă pe 4 ani, pe durata mandatului, întrucât ea a fost desemnată să facă parte 5 persoane din această comisie, prin vacantarea postului, rămâne un post vacant, care trebuie ocupat de către reprezentanții Partidul Politice în Consiliul Județean. De aceea se propune alegerea unui membru care să completeze comisia de validare. Având în vedere faptul că Dan Miclea era membru FSD care facea parte din această comisie de validare, o să rog pe domnul Nica să facă propunere pentru ocuparea acestei funcții, urmând ca, dacă ceilalți lideri de la celălalt parte politice au propuneri să le facă și deci. Vă rog, domnul Nica. Propunem pe domnul Vasilache Aurel din partea PSD-ului. Nu mai trebuie. Domnul Vasilache Aurel, sunteți de acord cu această propunere? O să mă opun, dar unul mai tânăr. De la celelalte partide există alte propuneri? Domnul Martin. Un alt proiect de hotărâre supus atenției celor 28 de consilieri reuniți a vizat aprobarea rectificării bugetului general al județului Ialomița pe anul 2016. Se alocă 40.000 de lei pentru elaborarea documentației tehnico-economice a drumului județean 211 Grivița Traian, precum și suma de 300.000 de lei pentru dotarea cu echipamente medicale a Spitalului Județean de Urgență Slobozia. Proiectul de hotărâre are la bază rapoarte formulate de către cele 5 comisii de specialitate care au avizat și favorabil proiectul de rectificare de buget și, de asemenea, are raport făcut din partea Direcției Buget Finanțe și Direcției de Investiții și Servicii Publice. În esență, proiectul de hotărâre propune rectificarea bugetului județului Ialomița pentru anul 2016 la venituri în sumă de 107.491.000 de lei, la cheltuieli în sumă de 150.148.000 de lei, având un deficit de 42.657 lei, care va fi acoperit din excedentul anului 2015, în limita sumei de 43.465 de lei, potrivit punctul 1 din anexa la proiectul de hotărâre. De asemenea, se propune rectificarea bugetului activităților finanțate integral din venituri proprii ale instituțiilor publice subordonate Consiliului Județean Ialomița, anul 2016, în sumă de 1.252.000 de lei, atât la venituri cât și la partea de cheltuieli, conform punctului 2 roman din anexa la proiectul de hotărâre. Practic, cele mai importante aspecte care privesc acest proiect de hotărâre de rectificare a bugetului general sunt cele care vizează repartizarea sumei de 18.000 de lei, care reprezintă elaborarea de studii pedologice pe suprafața de 1.000 de hectare pe care le avem în zona Oatei-Plădeni. Am comandat aceste studii pedologice în vederea analizei solului pentru posibile culturi de legumicultură și pomicultură pe care vrem să le dezvoltăm pe o anumită suprafață din această suprafață. Ne dorim nu numai concesionarea acestor suprafețe pentru cultură mare, vrem și pentru astfel de culturi, ca urmare a faptului că poate angrena mai multă forță de muncă. Din această perspectivă, vrem să vedem în ce măsură o parte din acest teren se pretează pentru aceste lucrări de legumicultură și pomicultură. De asemenea, am alocat aproximativ 75.000 de lei pentru consultanța în vederea depunerii de proiecte pentru pe măsura 5.1 restaurarea și conservarea patrimoniului cultural județean. Este vorba de cele trei obiective: reabilitarea monumentului istoric și de arhitectură Cunacul Bolomei, restaurarea și conservarea Bisericii de Lemn Sfântul Nicolae și reabilitarea și punerea în valoare a monumentului istoric orașul de Ploci. La fel, pentru elaborarea documentației tehnico-economice faza DALI la drumul județean 211 Grivița Traian am alocat suma de 40.000 de lei și pentru Spitalul Județean de Urgență Slobozia suma de 300.000 de lei,
Pentru dotarea cu echipament medical este vorba de achiziția unui computer tomograf, computer pe care la computerul are vechime de aproximativ 8-9 ani de zile. Știți foarte bine, am înlocuit tubul acestui computer tomograf în urmă cu 3 ani de zile. Durata de viață acestuia nu este destul de mare pentru a mai continua și este depășită și ne dorim achiziționarea unui computer tomograf pentru care și-a manifestat intenția, sperăm, și Ministerul Sănătății în a ne sprijini. Acestea sunt influențele majore, în opinia noastră, pentru această rectificare a bugetului Consiliului Județean Ialomița. Dacă aveți aici ceva întrebări de clarități, dacă nu supun votului dumneavoastră acest proiect de hotărâre, cine este pentru? Împotrivă, abțineri, două abțineri, cu 26 de voturi pentru acest proiect de hotărâre a trecut. Domnul secretar, vă rog. Următorul proiect de hotărâre propune plenului aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli al Spitalului Județean de Urgență din Slobozia pentru anul 2016. Proiectul de hotărâre are la bază un raport format de către Direcția Buget Finanțe și a fost analizat fără a se formula amendamente de către Comisia Juridică, Comisia Economică și Comisia de Muncă, Sănătate și Asistență Socială din cadrul Consiliului Județean Ialomița. Pe fond, proiectul de hotărâre propune aprobarea bugetului Spitalului Județean pentru 2016 în sumă deocamdată de 34.387.000 de lei la venituri, la cheltuieli în sumă de 36.576.000 de lei, având un deficit de 2.189.000 de lei, care va fi acoperit din excedentul anului 2015. De asemenea, se propune utilizarea din excedentul anului precedent a sumei de 2.189.000 de lei, având ca sursă de finanțare a cheltuielilor secțiunea de funcționare cu suma de 2.132.000 de lei și secțiunea de dezvoltare cu 57.000 de lei. Se propune aprobarea programului de investiții publice pentru anul 2016, numărul maxim de costuri și fondul aferent salariilor pentru personalul angajat la Spitalul Județean de Urgență din Slobozia. Înainte de a-i da cuvântul doamnei manager și a fi să vă spun câteva lucruri despre bugetul de venituri și cheltuieli al Spitalului Județean de Urgență Slobozia, vreau să vă reamintesc că bugetul spitalului este alimentat din 4 surse. Casa Județeană de Asigurări de Sănătate Ialomița, Direcția de Sănătate Publică, bugetul, veniturile Spitalului Județean Slobozia și, bineînțeles, din bugetul Consiliului Județean Ialomița. Scopul nostru fiind acela de a asigura, pe de o parte, servicii de calitate pentru întreaga populație a județului Ialomița și, pe altă parte, de a asigura fondul de aparatură necesară, astfel încât cu toți colegii să ne putem desfășura activitatea optim, astfel încât să putem să oferim servicii de calitate. Știu că începutul ca și manager a fost dificil, nu am știut ce înseamnă arierate, nu am știut ce înseamnă să ai furnizori neachitați, dar pot să spun că acum, după un an de zile, în momentul de față, din aprilie 2015, nu mai avem arierate și a scăzut cu aproximativ 60% suma aferentă în ceea ce privește furnizorii neachitați. Lucrul acesta nu s-ar fi putut realiza dacă nu am fi avut sprijinul dumneavoastră a tuturor, de aceea dorim încă o dată să vă mulțumesc și să sperăm că și anul acesta o să continuăm în același ton, să spunem, optimist, astfel încât să putem să asigurăm din nou modernizarea în ceea ce privește aparatura medicală și aceasta să constituie atragerea unor noi colegi care să vină să profeseze alături de noi într-un spital dotat conform cerințelor actuale. Eu vă mulțumesc încă o dată, pentru toți, în numele spitalului. 27 de voturi pentru acest proiect de hotărâre a trecut. Domnul secretar, vă rog, următorul proiect de hotărâre. Următorul de hotărâre propune modificarea anexei numărul 2 la hotărârea Consiliului Județean Ialomița, numărul 31 din 2013, privind aprobarea organigramei statului de funcții și a funcțiilor publice din cadrul aparatului de specialitate al Consiliului Județean Ialomița, cu modificările ulterioare. Proiectul de hotărâre are aviz favorabil de la Comisia Juridică, Economică și de Muncă din cadrul Consiliului Județean Ialomița și propune pe fond modificarea statului de funcții pentru două posturi
prin cadrul direcției coordonare organizare, e vorba de două posturi de consilier principal care se transformă în consilier superior și de asemenea un post din cadrul direcției buget finanțe de asistent care se transformă în post de consilier profesional, grad profesional principal, ca urmare a susținerii de examenul de promovare în funcție de către trei colegi ai noștri. Practic, prin promovarea a trei funcționari se modifică organigrama Consiliului de Neamnița. Sunt nevoiți să promovăm un nou proiect de, un alt proiect de hotărâre pentru a se aproba noua organigramă. Dacă aveți aici ceva de clarități. Am o neclaritate mai veche, da, care n-ați reușit până acum să o rezolvați și văd că stăm la mâna compartimentului de resurse umane din cadrul Consiliului Județean. La Autoritatea de Transport Județeană, din ședințele trecute și de acum 2 ani, mă tot chinuiesc ca să reușiți să angajați, să scoateți la concurs un post care îl aveți în schemă, pentru că aveți 3 posturi în organigramă și numai 2, dar n-am văzut un anunț să dați pentru angajarea. Tot spuneți că nu vine lumea la Consiliu, că sunt bani puțini, că încadrările sunt mici, dar urmăresc să văd dacă dați un anunț. Eu sunt mai... Aveți mai privirile mai deschise la toate problemele, ați fi putut să obligați să se încadreze și acest post până acum, sau să fie scos. Sunt județe, de ce nu vă informați? Cum e Tulcea, cum este Constanța, cum este Prahova, care are serviciu de transport din 7 inci, care urmărește mașinile, încărcăturile, transportul local, cursele locale, încasările, dacă vreți, fac și controle. Nu ne interesează sau cei care sunt nu cunosc ce au de făcut cei de la această activitate de transport care e foarte vastă. Bună observație, domnul consilier Andriescu. N-am avut o solicitare până la acest moment pentru scoatere la concurs acestor posturi de transport. O să vă mai adaug câteva, o să mai fac câteva precizări sau clarificări, doamna director Podreanu. Statul de funcții cu 3 posturi nu se ocupă de drumurile județene, se ocupă cu alte competențe pe transportul rutier. Sunt 3 posturi prevăzute, 2 ocupate. Cred că ați vrut să vă referiți la compartimentul de infrastructură rutieră. Acela nu mai niciodată. Autoritatea Județeană de Transport nu se ocupă cu drumurile județene. Dar eu nu m-am referit la acest compartiment. Autoritatea Județeană de Transport care trebuie să funcționeze în control pe drumuri, care trebuie să avizeze licențe, să... Da, are 3 posturi și sunt 2 ocupate. Mai ales la compartimentul mass media mă interesează pe mine, pentru că am purtat cu dumneavoastră mai multe corespondențe și mă interesează exact postul ocupat de domnul subprefect Marin Constantin, dacă este vacantan la ora asta și data vacantării acestui post. Doamna Cudeanu, putem să oferim aceste informații la acest moment? Sau? Da. Sunt vacante aproximativ 40 de posturi, foarte exact așa, nu știu, pentru că sunt și în derulare niște concursuri vis-a-vis de numărul de posturi, vis-a-vis de compartimentul media. Nu știu exact câte posturi sunt. Este temporar vacant postul despre care ați întrebat, pe care este angajat domnul Marin. Domnul Marin Constantin este în structura Centrului de Informații pentru Cetățeni, da? Nu la compartimentul mass media. Imediat după ce a ocupat funcția de subprefect, s-a produs delegarea dumneavoastră pentru această funcție. În perioada aceasta postul este vacant temporar, trebuie să-l ocupăm cu o perioadă determinată și problema cealaltă cu ce trebuie să facă guvernul, dacă este sau nu este la zi, este treaba guvernului, nu a noastră. Continuăm ordinea ședinței de astăzi cu un proiect de hotărâre privind aprobarea organigramei și a statului de funcții la Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului Iaumița. Proiectul de hotărâre are aviz favorabil al Comisiei de Muncă, Asistență Socială și Familie și al Comisiei Economico-Financiare din cadrul Consiliului Județean Iaumița. Propunerea pe fond aprobarea organigramei, așa cum aveți prevăzut în anexa numărul 1, și a statului de funcții
prevăzut și detaliat în anexa numărul 2 la proiectul de hotărâre. 648 de posturi, în total 620 de execuții și 28 de funcții de conducere. La fel ca proiectul de hotărâre anterior și acesta este generat de faptul că în cadrul Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului au promovat în grade și drepte profesionale persoane angajate ale direcției și ca urmare trebuie să aprobăm noua organigramă. Dacă aveți aici, dacă nu spun votul din acest proiect de hotărâre, cine este pentru, împotrivă, abține cu 28 de voturi pentru acest proiect de hotărâre a fost promovat. Vă rog, domnul secretar, următorul proiect de hotărâre. Următorul proiect de hotărâre este unul similar, propune aprobarea organigramei și statului de funcții la cea mai mare unitate medicală din județul Ialomița, Spitalul Județean de Urgență din Slobozia. Proiectul de hotărâre conține în anexa 1 și anexa 2 organigrama și statul de funcții, 919 posturi în total, 876 de execuție, 43 de conducere și 4 membri în Consiliul Director al Spitalului. Aceeași situație o avem și la Spitalul Județean de Urgență Slobozia. Vreau doar să mai adaug faptul că aici au fost angajați noi medici, ceea ce este un lucru îngrijorător pentru Spitalul Județean de Urgență Slobozia. Din discuțiile pe care le-am avut cu doamna manager Shapira, știți foarte bine că nu aveam un medic ortoped al spitalului. S-a întâmplat ca la unul dintre concursurile de ocupare a acestor funcții vin scos decât un post de ortoped să vină doi medici, să avem doi candidați pentru această funcție, un lucru îngrijorător. O să scoatem la concurs cel de-al doilea post de ortoped. Avem și situații în care s-au ocupat aceste posturi vacante de medici. Nu avem încă solicitări pe toate posturile de medici pe care le avem în cadrul Spitalului Județean. Cert este că se fac eforturi în continuare pentru a atrage personal medical care să desfășoare activitatea cu acest Spital Județean de Urgență Slobozia. Același lucru s-a întâmplat și cu structura de personal de asistenți medicali, infirmiere și îngrijitoare. Dacă vreți să mai adăugați ceva dumneavoastră, doamna manager. Da, domnul vicepreședinte Martin, mai are ceva de adăugat, vă rog. Da, o propunere către doamna manager. Centrul de recoltare și tratament de care funcționează în cabina poartă, cred că ar fi bine să funcționeze până la o oră mai târziu, acum cred că funcționează între 8 și 15. Și sunt foarte mulți din cetățenii municipiului județului care vin la tratament și după ora 15 n-au nicio posibilitate de tratament. Deci dacă e posibil, am încercat să identific în organigramă, dar n-am găsit poziția respectivă, să prelungiți sau a doua doamnă asistent să efectueze tratamente până la ora 21 sau ceva în genul acesta. Da, dacă sunteți de acord cu un răspuns din partea doamnei mele. Da, vă rog, doamna. Legat de punctul de, este punct doar de recoltare de la poartă. Este punct, să spunem așa, punct de recoltare al laboratorului de analize. În organigramă sunt prevăzute două posturi, astfel încât să acopere tura de dimineață, tura după amiază. Din păcate, lucrează doar pe program de 8 ore, având în vedere că doamna, o doamnă asistentă, a fost în contract suspendat. A avut contractul suspendat, în momentul acesta și-a dat demisia pentru a pleca și a lucra în străinătate. În urma aprobării statului de funcții, urmează ca anumite posturi vacante, în funcție de necesități și urgențe, să fie scoase la concurs și ulterior reorganizată activitatea. 28 de voturi pentru acest proiect de hotărâre a fost votat. Și, domnul secretar, vă rog, următor proiect de hotărâre. Continuăm ordinea ședinței de astăzi cu un proiect de hotărâre privind aprobarea cuantumului cotizațiilor și contribuțiilor județului Ialomița și al Consiliului Județean Ialomița la unele organizări interne pentru anul 2016. Proiectul are aviz favorabil de la Comisia Juridică și Comisia Economică și, în esență, se propune aprobarea cotizației Consiliului Județean Ialomița la Uniunea Națională a Consiliilor Județene din România în sumă de 48.577 de lei. De asemenea, contribuția Consiliului Județean la Agenția de Dezvoltare Regională Sud Muntenia în cuantum de 253.618 lei, la Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Situații de Urgență Sub Muntenia în cuantum de 12.000 de lei și de asemenea cuantumul cotizației județului Ialomița la Asociația de Dezvoltare a Infrastructurii Locale Ialomița
în valoare de 40.000 de lei. Știți foarte bine că în calitate de membru asociat, județul Ialomița și Consiliul Județean Ialomița are printre altele și obligația de a aplica, de a aproba cotizația sau contribuția stabilită de fiecare dintre organisme în scopul desfășurării activităților specifice acestora. La UNCGR, în funcție de, se stabilește această sumă în funcție de numărul de locuitori ai fiecărui județ. Sunt foarte curios ce beneficii a avut județul pe urma acestor contribuții, exceptând contribuția pentru pentru situații de urgență. Cred că ar trebui, nu la solicitarea noastră să ne răspunde sau să vină cineva să ne spună ce a beneficiat județul în urma acestor contribuții în anul precedent, să fie o regulă la începutul anului, să ni se prezinte un raport în Consiliu. Pentru că niște bani pe care am aprobat noi. 6 abțineri, cu 22 de voturi pentru acest proiect de hotărâre a trecut. Vă rog, domnul secretar. Următorul proiect de hotărâre pe ordinea ședinței de astăzi propune plenului modificarea hotărârii 7 din 2012 privind aprobarea unor indicatori tehnico-economici la podul peste râul Prahova de la Dridu. DG101, kilometru 52-759. Proiectul este generat de modificarea datorită codului fiscal a TVA-ului de la 24% la 20% și se propune ca valoarea totală a obiectivului să fie de 4.346.999 de lei, din care construcții montaj 3.732.676 lei, total realizat la 31 decembrie și de contat 1.727.101 lei, și rest de executat, la care se percepe TVA de 20%, 2.619.897 de lei. Așa cum a spus domnul secretar, întrucât la 1 ianuarie 2016 a intrat în vigoare nou cod fiscal, am fost nevoiți, suntem nevoiți și în cazul acestei și în cazul altor pe care le avem în continuare, să reactualizăm indicatorii tehnico-economici datorită scăderii TVA-ului de la 24% la 20%. Contractul, în mod normal, ar trebui să se finalizeze la 31 martie 2016, lucru care, bineînțeles, că nu se va întâmpla, tot datorită neseriozității acestui constructor. Ne-am invocat într-o solicitare de-a lor faptul că nu s-a putut lucra în perioada decembrie-ianuarie și ne-au solicitat prelungirea contractului cu încă două luni de zile. Am avut cu ei în aceste două luni jumătate, cred că vreo 5-6 întâlniri, discuții pe continuarea sau nu a lucrurilor și modul în care se vor desfășura, inclusiv alaltă ieri. Ne-am văzut cu reprezentanții ai constructorului. Mâine, iarăși, o să avem o întâlnire cu directorul tehnic și managerul de la această societate. Au promis că în perioada următoare vor reîncepe lucrările în zonă. Pentru noi ar fi mult mai eficient să reînceapă lucrările decât să reziliem contractul. Sau nici n-am mai trebuit reziliat dacă la 31 martie expiră contractul. Pentru că reluarea procedurii, știți foarte bine, ar însemna poate încă 6 luni pierdute în cadrul acestui proces. Sperăm, în urma discuției pe care o să le avem mâine, pentru că trebuie să încheiem și un act adițional de prelungire a duratei de execuție ca urmare a solicitărilor, de data asta îndreptățite, de a nu fi putut lucra în perioada amintită. Sperăm, așa cum a ieșit din discuții, că se vor reapuca de lucru, mai au de turnat a doua pilă, după care grinzile să le aducă, grinzile fiind turnate la o lungime de 44 metri, 7 grinzi, ele au fost verificate, s-a dus inclusiv dirijintele șantier, inginerul din cadrul Consiliului Județean Ialomița le-au fotografiat, le-au văzut, le-au recepționat, nu le-am plătit, pentru că ne-au solicitat atât anul trecut cât și anul acesta să le plătim grinzile, nu le-am plătit, le-am spus că vrem să le vedem montate și abia atunci să le facem plata. Următorul proiect de hotărâre propune modificarea hotărârii 4 din 2009 privind însușirea inventarului bunurilor care alcătuiesc domeniul public al județului Ialomița.
În esență, este vorba despre modificarea unei poziții aflată la numărul curent 8 din hotărârea de Consiliu Județean, respectivă prin care se însușeau toate bunurile care fac parte din domeniul public al județului Iarnița, în sensul că denumirea de Biserica de Lemn Poiana, cum era îndreobște cunoscută, se modifică denumirea și se va chema Biserica de Lemn Sfântul Nicolae, strămutată din Poiana. La datare, în descrierea respectivă, figura ca an 1804 și se modifică datarea la 1748 și, de asemenea, codul atribuit în lista monumentelor istorice se modifică și la suprafața de teren s-a realizat între timp carte funciară din 2009 până acum și suprafața de teren rezultată din cartea funciară de 760 de metri pătrați aferentă clădirii muzeului și incintei Muzeului Agriculturii. Pentrucât această biserică face obiectul unui proiect de accesare a fondurilor europene, pentru a nu afecta eligibilitatea acestui proiect, vrem să facem toate corecturile de rigoare, pentru a nu exista neconcordanțe între diferite acte care atestă documentar această biserică de lemn Sfântul Nicolae. Biserica de lemn care a fost adusă de la Poiana, este adusă de către Muzeul Agriculturii și face parte din patrimoniul Muzeului Agriculturii și din patrimoniul național. Este biserică de clasă A. Nu sunt multe obiective în județul nostru cu încadrate la această clasă și eu cred că trebuie să rămână aici unde este, ea fiind în același timp și parohie și Biserica Ortodoxă Română, Episcopia Ialomiței și Călărașului beneficiază de biserică. Așa că nu aș vedea de ce să nasc această discuție, cu toate că în timp Episcopia a solicitat-o de mai multe ori, dar făcând parte din patrimoniul muzeului, deci al statului român, a și rămas aici. Împotrivă, abțineri cu 28 de voturi pentru acest proiect de hotărâre a fost votat. Domnul secretar, ultimul proiect de hotărâre, vă rog. Ultimul proiect de hotărâre pe ordinea ședinței de astăzi propune desemnarea reprezentanților județului Iarnița în adunarea generală a acționarilor la SC Drumul și Podul SA Iarnița și aprobarea mandatului acestora. Vorbim despre o societate comercială care are unic acționar județul Iarnița, după cum bine știți. Potrivit Ordonanței de Urgență a numărului 109 din 2011, privind guvernarea corporatistă a întreprinderilor publice, județul Iarnița are competența legală de a desemna reprezentanții săi în adunarea generală a acționarilor și totodată de a stabili durata și întinderea mandatului acestora. La proiectul de hotărâre, în forma inițială, erau propuși să fie reprezentanți 6 consilieri județeni și 3 funcționari publici. Ulterior, în urma unui amendament depus în Comisia Economico-Financiară a Consiliului Județean, s-a propus ca numărul acestora să fie mai restrâns în sensul să rămână de 4 consilieri județeni și 3 funcționari publici, iar indemnizația acordată pentru reprezentarea județului Nagra să fie mărită de la 5% pe grad inițial la 10% cât a fost propunerea de amendament. Mandatul reprezentanților este stabilit la modul general ca o durată de 4 ani, cu siguranță că fiind la final de mandat al plenului Consiliului Județean, mandatul consilierilor va înceta după alegerile din 5 iunie 2016, urmând să fie desemnați alți reprezentanți de către viitorul plen al Consiliului Județean sau să-i mențină pe aceiași dacă sunt din nou aleși. Când privește funcționarii publici, mandatul lor rămâne în derulare până când fie încetează calitatea de funcționar public, fie sunt revocați printr-o nouă hotărâre de Consiliul Județean de către viitorul plen. Pentru cei 3 funcționari publici, dacă îmi dați voie, o să fac eu propunerile, urmând ca pentru Consiliul Județean fiecare partid să facă propunerile de rigoare. Pentru funcționari publici avem pe domnul Sorin Andriescu, care este în cadrul Direcției de Transporturi în Consiliul Județean Iarnița, domnul Iulica Dogaru, care este director adjunct în cadrul Direcției de Coordonare Organizare, și domnul Dobri Ștefan, care este jurist, în cadrul aceleași direcții. Dacă sunteți de acord cu aceste propuneri, dar o să fie... Dacă mai aveți alte propuneri vis-a-vis de
funcționari publici, angajații Institutului Consiliului Județean Ialomița. Dacă nu, domnul Nica Viorel, vă rog, în urma consultărilor grupului PSD, noi propunem doi consilieri, Popescu Ionuț și Tudor George. Din partea PNL-ului? Am mai fac o precizare. Amendamentul de partea Comisiei Economice a venit pentru micșorarea numărului de membri, pentru a flexibiliza și face mai lucrativă adunarea generală a acționarilor. În același timp, Societatea Comercială Drumul și Poduri, respectiv adunarea generală, funcționează după prevederile legii 31 societăților comerciale. Probabil vor avea un minim de 2 adunări generale pe an și un maxim de 5. Deci nu sunt adunări mari, sunt obligatorii adunările generale pentru aprobarea proiectului de buget a societății comerciale pe anul care urmează și ulterior de aprobarea execuției bugetare. Din partea grupului nostru, îl propunem pe domnul Andriescu Adrian. Consilier județean este incompatibilă cu funcția de președinte sau secretar al adunării generale a acționarilor sau asociațiilor la o societate comercială de interes local, cum este și Societatea Comercială de Drumuri și Poduri. Aceasta este rațiunea pentru care noi am propus o structură mixtă formată atât din consilieri județeni cât și din funcționari publici, urmând ca din cei trei funcționari publici, doi dintre ei, unul să îndeplinească calitatea de președinte și celălalt de secretar al adunării generale a acționarilor, astfel încât să nu existe o stare de incompatibilitate pentru consilierii județeni. Știți că am votat o hotărâre a Consiliului Județean numărul 16 din 2016, prin care 3300 de hectare cu aproximație de teren din domeniul privat al județului Ialomița erau trecute prin acea hotărâre de Consiliul Județean în domeniul public al județului Ialomița. Proiectul de hotărâre s-a votat, grație votului dumneavoastră. Între timp, așa cum domnul prefect și-a manifestat punctul de vedere în ședința de plen de data trecută, instituția prefectului ne-a comunicat o adresă în care ne solicită în procedura de recurs gracios să luăm în discuție dacă menținem sau nu legalitatea acelei hotărâri, fiind considerat de către dâns și ca hotărârea respectivă ar fi una nelegală. V-am atașat și ați avut la mape încă de la ședințele de comisii, punctul de vedere al instituției prefectului, cât și o notă elaborată de către mine împreună cu direcția juridică, în care noi aducem argumente suplimentare privind legalitatea hotărârii de Consiliul Județean privind trecerea terenului în domeniul privat în domeniul public. Care din astea ați făcut-o? De altfel, aveți expunerea aparatului juridic din cazul Consiliului Județean Ialomița, vis-a-vis de modul în care ne dorim să susținem în continuare acest proiect. Dacă mai sunt alte opinii. Am luat la cunoștință și noi de notele prezentate atât de Consiliul Județean cât și de prefectură, citindu-le pe rând, se regăsesc pasaje, articole de lege care dă dreptate. Atât Consiliului Județean îi dă legislația, cât și prefecturii. Eu cred că nu e de competența noastră să judecăm sau să analizăm aceste note care sunt contradictorii și să ne menținem punctul de vedere de a-l vota și să mergem în justiție acolo unde nu mai are voie nimeni să comenteze în urma unei hotărâri judecătorești. Asta e punctul nostru de vedere. Mulțumim, domnul consilier Nicapilor. Vă rog, domnul consilier Popescu. E bine cunoscut că dacă doi juriști stau și discută o rosteță, sunt trei păreri diferite. Băi, în situația asta, așa la statul ăsta al nostru, n-a mai rămas nimica. Dacă terenul stă degeaba și noi tot discutăm modul de proprietate asupra terenului sau modul de încadrare al terenului, considerăm că nu are rost să mai asistăm și să contribuim și noi la aceste neînțelegeri. Am votat odată. Consider că nu bagă nimeni niciun ban în buzunar, ba din contră, mișcăm lucrurile din loc și să pot încasa niște chirii substanțiale pe aceste suprafețe și e bine în binele comunității și a județului să realizăm treaba asta. Cine este pentru? Împotrivă, abțineri, o abținere, două abțineri. 26 de voturi pentru menținerea acestui proiect de hotărâre. Următoarea ședință a Consiliului Județean Ialomița va avea loc la sfârșitul lunii aprilie.